săptămâna sau cealaltă. Ne-am întâlnit astăzi pentru a vă prezenta protocolul încheiat între Partidul Național Liberal, filiala Constanța, și Uniunea Democrată a tătarilor turcot musulmani din România, având ca scop cooperarea electorală la alegeri din septembrie anul acesta. Acest protocol e un semn de prietenie între filiala Constanța a Partidului Național Liberal și minoritățile din județul Constanța. Am convenit cu domnul președinte aici de față să extindem acest protocol la nivelul întregului județ. Dincolo de această componentă electorală a protocolului, acest proiect pe care îl inițiem astăzi are în vedere ca după câștigarea alegerilor locale să consolidăm un brand local, respectiv să înființăm forul minorităților din Dobrogea sub egida Consiliului Județean. De ce cu PNL-ul? Că presupun că asta este întrebarea care stă pe buzele tuturor. Pentru că este singurul partid care a venit la noi cu o ofertă reală și care ne-a tratat cum vrem să fim și noi tratați de către toți, cum și la fel și noi tratăm pe restul, cu respect. În perioada grea care am avut-o, acum 2 ani de zile, la Consiliul Județean, Partidul Național Liberal, prin consilierii lui de atunci, care mai sunt și acum, de fapt, au inițiat un proiect de hotărâre prin care doreau să ne ajute financiar, ținând cont de situația Uniunii noastre. Suntem o comunitate distinctă și pot să afirm cea mai veche comunitate din Dobrogea. Și noi am simțit că doar cei de la PNL ne-au tratat cu respectul cuvenit în această ultimă perioadă. Peste toate acestea au venit și legăturile dintre Uniune și membrii marcanți ai Partidul Național Liberal. Suntem de acord întru totul cu proiectul lor pentru județul Constanța. Este pentru prima oară când se vine cu un program concret, cu idei concrete pentru minorități. Până acum, fiecare apăra și povestea cât de frumoasă este diversitatea noastră etnică din Dobrogea. Vai ce bine ne înțelegem toți, totul fiind folosit de către unii doar la stadiul de ipostaza de lozinci. Adică, efectiv, când ne durea și pe noi, n-a venit nimeni să ne întrebe sau să ne ajute concret. Știm cu toții că vocea domniilor lor nu a fost auzită de către administrația constanțeană sau chiar dacă a fost auzită, nu a contat. Ori din această perspectivă, proiectul pe care l-a semnat Partidul Național Liberal cu UDTMR-ul, eu nu l-aș considera sau nu l-aș aduce în discuție, nu aș reliefa caracterul politic al lui, din contră, aș spune că este startul unui proiect masiv din punct de vedere cultural și al unui proiect administrativ. Noi ne propunem ca vocea minorităților să fie cunoscută și recunoscută în luarea deciziilor administrative. În fapt, în Constanța puternică pe care eu o promovez, toți trebuie ascultați în luarea deciziilor ce privesc comunitatea. Proiectul meu, împreună cu colegul meu, viitorul primar al Constanței, Virgil Chițac, adună la aceeași masă și promovează identitatea, tradițiile și limba tuturor celor 19 minorități din acest județ. Nu a fost un proiect neapărat politic, a fost un proiect în care fiecare minoritate să-și găsească identitatea, să promovăm tradițiile și limba și să conservăm ceea ce este mai valoros în acest județ, diversitatea multiculturală. Sigur că relațiile de încredere existente între noi, conducerea PNL și conducerea Uniunii, respectiv prietenul meu, Gelil, au contat foarte mult. Voi spune doar atât, că acest, cum a spus și domnul președinte Huțucă, crearea acestui forum se va găsi ca o entitate distinctă în cadrul Consiliului Județean, în organigrama Consiliului Județean. Nu este pentru a câștiga voturi, ci este pentru a păstra și pentru a aduce tuturor cetățenilor acestui județ ceea ce își doresc de foarte mult timp. Recunoașterea, păstrarea identității, promovarea, rezolvarea intereselor lor comunitare și locale.
Bineînțeles, vrem susține primarii în funcție și mai mult decât atât, deși sunt localități în care noi am luat consilieri acum 4 ani singuri pe UDT-TMR, de data asta vom merge pe listele PNL. Tocmai că vrem să creăm, să consolidăm majoritățile necesare acolo, pentru că sunt primari la cele care v-ați referit, care până acum și-au probat, să zic așa, înțelegerea și bunăvoința și sprijinul față de comunitatea noastră în localitățile respective. Ca și consecință, ce veți avea cele speciale pentru acei primari în mandatul următor? Nu avem nicio cele speciale. Vrem, da, e o cele specială. Să continue stilul de conducere de până acum. Și la medivia da, deci să continue stilul de conducere. Până acum au mers foarte bine pentru minorități, pentru noi, pentru specia aceasta. Deci nu vreau să schimbe nimic. Care ar fi doleanța, să doleanța să nu se legătă de minunitul constant, aceiași cereți, aceiași cereți să facă o dată cea reajunie primară, pentru comunitatea. Păi v-am dat un exemplu, 14 ani un cimitir care nu s-a rezolvat. Știți care este problema cu cimitirul? Haideți să vă povestesc, în principiu ar trebui să știți, dar dacă nu știți, este un specific la noi, la mormântă, știți, acest lucru, la noi nu se plătește locul de veci.